Te mai țin, mămico, minte, cum veneai cu sapa în spate, cu hainele prăfuite, de sudoare încărcate. Alergam în fața ta, cât puteam când te zăream, ca să te ajut cumva. Luam sapa și o duceam. După o lungă zi de vară, ți-era trupul ostenit. Te așezai pe prispa afară să te odihnești un pic. Mă învârteam pe lângă tine și săream într-un picior. Nu înțelegeam prea bine cât trudeai tu pe ogor. Îți scoteai pâinea uscată din sacoșa prăfuită și îmi spuneai: draga mea fată, asta e pâine muncită. E gustoasă, e mai bună, are gust de cozonac. Mi-o dădea mămica în mână și mușcam din ea cu drag. Cât stăteam pe lângă ea, scotea apă din fântână, hainele și le spăla de sudoare și țărână. Se schimba cu haine bune după ce trupul își spăla. N-am cuvinte să pot spune cum era mămica mea. La lumina lămpii, mică, îmi părea ca o icoană. Scumpa mea, dragă mămică, suflet bun de pus la rană. Cum aș mai întoarce roata, ea să-mi dea pâine muncită, când lasă din mână sapa și sacoșa prăfuită. Eu să mușc cu bucurie și să sar într-un picior. Scriu acum o poezie, pentru că mi-e tare dor.